Căminul cultural din comuna Balta, satul Prejna, a fost un proiect de succes. Este un loc modern de care localnicii sunt mândri. Aceștia spun că dacă ar concura pentru cel mai frumos cămin cultural al Mehedințului, cu siguranță ar câștiga locul întâi. Putem să ne mândrim și noi că am intrat în lumea bună. Au continuat și alte proiecte privind modernizarea căminilor culturale și totodată vreau să mă mândresc și să vă spun că căminul cultural al satului Prejna, pe care puteți să-l vizitați, concurează la cel mai frumos cămin cultural al Mehedințului. Știind, fiind făcut, crescut în acest sat, cunoscând cum anterior anilor, înaintea domnului primar, arăta acest cămin, spun că poate candida și cu succes va fi pe locul întâi în județul Mehedinț. Căminile culturale din toată comuna sunt, chiar aș putea să spun că sunt chiar moderne, au toată aparatura în el, televizoare, scaune, noi tot, au și jos covor pus în toate căminile culturale, în patru cămine culturale, tot prin grijă acestui om gospodar care se numește primarul comunii Stoican. În continuare, localnicii din comuna Balta vor avea parte de astfel de proiecte cum au avut și până acum. Comuna Balta, prin frumusețea ei, merită toată această implicare, iar actualul primar a făcut și va face toate investițiile necesare pentru modernizarea acestei zone turistice din județul Mehedinți.